Jucăm un joculeț care suntem într-un mall abandonat. Și jocul ăsta, chiar să zic, arată extrem de bine. Nu, deci alt joc care, bă, sincer, este puțin jucat, este cam din nimeni jucat, așa să zic, are 0 playeri, dar munca lui pare de mult număr de playeri care să-l joace, dar Roblox are cea mai ciudată AI și cel mai prost sistem de algoritm, să zic așa, algoritm, care îți dă jocurile. În fine, are cel mai prost algoritm în vin vorba de jocuri. Sunt unele jocuri care, bă, merită total să aibă foarte mulți playeri, merită toată susținerea. Dar aceste jocuri au cele mai mici, cele mai puține numere. Așa și pe YouTube. Mulți YouTuberi au un conținut foarte mișto, dar au niște vieți foarte mici și asta mi se pare destul de trist. Că alții stau și se chinuie și contentul cringe este cel mai popular. Wow! Ok, hai să lăsăm prostiile și lăsăm asta. Jocul chiar arată unul foarte mișto și chiar arată tare. Ce cred că disponezi tu ca player? Da, și este un mall abandonat. Nu știu cât o să se ține episodul, pentru că jocul în sine nu cred că e lung. E doar de văzut, doar să vezi atmosfera asta de mall de ăsta foarte vechi, care a început să crească toate ierburi. Cred că ar avea vreo 30 de ani într-un fel, dacă arată așa în halul ăsta de înverzit, sau mult mai mulți ani. Că de fapt să crească așa ierburile. Da, cred că am făcut un bug acolo. Ok, deja avem găsit deja un bug deja, care vezi prin pereți, prin tavan de fapt. Cred că nu era normal asta, dar bă, văd că jocul mă lasă. Gata, am trecut. Cred că era de blocaj mai mult, sau? Da, cred că puteai să ajungi aici, doar că am făcut eu un bug. Dar arată tare jocul, nu pot să zic nu. Sper cu muzica din fundal să nu mi-au drept de autor. Ata tot, e dorința, și dacă nu, n-am probleme. Bun, întrebarea întrebătoare, eu cum ai ies de aici? Că am intrat, dar acum mai ieșim. Ai treabă. Ok. Foarte simplu. Și în rest? Bă. Deci dacă se mișcă copacii, e prea tare. I-a pus conductorul ăsta? Nu. Da, este, să zic, jocul. Știu că e destul de mic episodul, dar că nu prea... Cât e jocul, adică nu filmez 3 ore pentru... Oh! Ok, asta nu știu dacă era intenționat lăsat. Treaba asta nu știu dacă e intenționat lăsată, dar... vedeți că putem să ieșim din afara... Sunt manechine, ale credeam că sunt oameni. Nu te lasă, S-a gândit că poți să ajungi aici, sau? Da, e perete invizibil. Și aici ce-i? Da, jocurile astea ce am observat, care sunt foarte mișto făcute, au tot timpul buguri din astea sau zone care nu s-au făcut ceva la ele și poți să treci prin... să reușești să ajungi în spatele construcții și să poți ajunge aici. Aici eu în principal n-aveam ce căuta. Ok? Adică asta nu era o zonă care puteam să ajung. Și dacă ajung aici, și pe mine mă împinge. Ia. Da. E un perete invizibil, deci nu putem să trec acolo. Aici să n-ajung deloc. Că na, așa a fost jocul făcut. Nu știu dacă am mai primit update-uri jocul ăsta după ce a fost făcut. Dar... e chiar tare.
Uite, nu stă direct așa, stă într-o ră, cum ar fi că chiar plătești de la apă. Chiar asta e tare. Și chiar tare că am reușit să ajungem într-o zonă în care tu nu puteai să ajungi. Deci în zona asta chiar noi nu puteam să ajungem aici. Ce? Peretele ăsta ajunge și până aici, jos. Ok. Azi în zona aici, acolo. Da, adică să din atmosferă vedem și zonele, bugurile jocului. Da, e un joc micuț, adică n-ai ce să prea vezi. Uite, ce-mi place că e făcut detaliul ăsta la dulap, dar tu nu cred că puteai, nu știu dacă puteai să zici până acolo detaliul. Cred că jocurile astea au cei mai mari prostii uneori. Au foarte mult detaliu trântit, dar care tu nu le poți vedea. De ce au mai făcut detaliul ăla dacă tu nu îl poți vedea? Chiar nu înțeleg treaba asta. Și aici e... Uite, scara asta de ce o pus aici? Adică s-o gândi că poți să treci aici. Na, sunt niște zone care nu au logică în sine. Sau na, poate să fi făcute și tipi toolbox, asta nu ne-am gândit și o leacă, dar... Poate să mă îmbrac în timp ce e umezeală aici, ok. Bine, cred că ori e lăsat intenționat să ajunge aici, ori nu. Dar, bă, tare jocul. Adică e interesant cum sunt făcute jocurile astea, dar... Ce e aici? De ce se vede așa? Bine că pe Roblox nu avem un sistem de necare, în care dacă rămân prea mult în apă mor. O să ajungem aici, putem să ajungem în afara, cum îi zice. Sunt chiar curios. Sper să nu-mi iau drept de auto. Da, mă, putem să ajungem. Da, fraților, ce să vă mai zic, am ajuns pe zona asta și de ce cumva putem să vedem toată harta. Să-ți fac cum îi zice, quality-ul mai olea ca așa, ca să vedem da, toată harta de aici. Deci harta asta se vede cam așa de genul. Da. La cine ați mai văzut, mă, pe România să joace jocuri din astea pe Roblox și să ajungă să buguiască jocul în halul ăsta, dar să ajungă la... Aici tu în principal n-aveai ce căuta în joc. Doar că e găurit o zonă și cumva uita să pună perete invizibil. Da, o zonă care tu cred că nu aveai ce căuta, dar uite că am ajuns noi. Da, cam ăsta e canalul meu, mai facem și explorări de bug-uri, dacă ați observat pe canal, dar da, jocul e tare, mi-a plăcut și e mișto cum are și bug-urile astea să te le iese să vezi în afară. Bine, e un bug, e o chestie, uitați, developer și mai putem să facem una ca asta, dar da. Cam atât pe acest episod, fraților.